Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi am onoarea să vă fac un tort excelent. Urmăriți-mă de la început până la sfârșitul acestui video. Pentru modul de preparare, ingrediente, le pun, scriu. Este o bandă deasupra unde puteți urmări toate ingredientele pas cu pas. Urmăriți-mă cu atenție. Pentru început o să dau prin robotul de bucătărie 240 de grame de biscuiți. Folosiți biscuiții care vă plac. Probesc puțin, pun în aparat și o să trebuiască să-i fac foarte mărunți. Să fie așa ca o făină. Așa fac până termin toți biscuiții de sfărâmat. Așa trebuie să fie biscuiții. Foarte fini. Îi voi goli într-un bol și o să-i fac pe toți la fel. Am terminat de sfărâmat biscuiții. Peste acești biscuiți voi pune 30 de grame de nucă de cocos. Acesta este tortul Nicolas, așa se cheamă. 30 de grame de nucă prăjită și măcinată. O esență de rom. O să amestec ingredientele uscate. Avem nevoie de 3 banane foarte coapte. Acum, într-un bol, o să pasez cele 3 banane până le fac un piure foarte fin. 3 banane, nu foarte mari, dar trebuie să fie foarte bine coapte. Acum le voi zdrobi foarte bine, le facem piure. Puteți foarte bine să le zdrobiți și cu o furculiță. Am obținut un piure de banane foarte subțire, pe care îl voi goli peste acești biscuiți și voi amesteca foarte bine. O să mai adaug aici un praf de sare. Amestec bine bananele împreună cu celelalte ingrediente uscate. Urmează 100 de grame de ciocolată amăruie, o lingură de ulei și 10 grame de unt pe care îl voi topi la microunde și o să-l pun peste aceste componente. Ciocolata mea s-a topit. Acum o voi goli peste biscuiți și voi incorpora foarte bine toate ingredientele. Așa arată compoziția mea, așa trebuie să fie. Groasă și foarte bine amestecată. Cu gust intens de rom. Această compoziție o să o pun deoparte. Aici o să fac crema. Am 300 de mililitri de suc de la compot de piersici. Pun sucul pe foc. Dau drumul la foc și las să se fiarbă acest suc. Într-un bol o să adaug 40 de grame de amidon de porumb, peste care voi pune zeama de la o portocală. Am stors jumătate de portocală, iar aici o să mai storc încă jumătate de portocală. Deci aceasta este portocala care am stors-o aici. Storc și această portocală și o să o golesc în acest bol. Aveți neapărat nevoie de suc proaspăt de portocală, de la o portocală mare. Pun aici în bol tot sucul. Amestec amidonul cu sucul de portocală. Pun și un praf de sare, bineînțeles. Ca la orice dulce. Adaug 2 gălbenușuri de ou, un pachet de zahăr vanilat. Trebuie foarte bine încorporate ouăle, sucul de portocală, amidonul, sarea. Zahăr nu avem nevoie pentru că este foarte dulce acest suc de la piersici. Urmează 240 de grame de piersici din compot. Voi tăia piersicile așa, bucăți. Nu prea mici, pentru că oricum le voi face cu blenderul pentru a le mărunți, să facem un piure. Am tăiat piersicile, acum o să le fac cu un blender foarte fine. Am amestecat foarte bine
toate componentele. Golesc această compoziție. După cum vedeți, arată foarte bine. Așa trebuie să arate compoziția. O voi turna peste sucul de piersici și voi amesteca până fac o cremă groasă. Așa arată crema mea. Puteți vedea cum arată. Da? Deci nu foarte subțire. Voi goli crema într-un bol curat și o las să se răcească absolut complet la temperatura camerei. După care o să continui rețeta. Trebuie să vă arăt încă o dată cum trebuie să arate această cremă. Acopăr cu o folie alimentară pe toată suprafața cremei. Acum o pun la rece, revin imediat. Rămâneți aproape. Dragii mei, crema mea s-a răcit. Acum 250 de grame de mascarpone. Îl voi mixa cu 200 de mililitri de frișcă lichidă. Le voi mixa împreună până când obțin o cremă. Am mixat, s-a îngroșat, o pun deoparte. O să mixez și crema puțin, care s-a închegat și ea, tot așa, să fie un pic cremoasă. Este gata și crema mea, așa arată. O să dau deoparte și aceasta. Am aici 50 de grame de lapte condensat, peste care voi pune zeama de la jumătate de lămâie. Aici am zeama de la o lămâie, nu o pun pe toată, așa una micuță. O să pun jumătate, nu prea mult. Voi amesteca această compoziție. Am amestecat bine și lămâia. Urmează să punem o lingură de ciocolată albă și o să pun o lingură mare peste laptele condensat și amestec. Am obținut o cremă foarte bună. Acum voi goli această cremă de lapte condensat peste crema de piersici și voi amesteca foarte bine totul. Am amestecat bine. Urmează peste frișca mea să golesc această cremă. Mixez crema. Așa arată crema mea bună de piersici de astăzi. Încercați rețeta mea cu mare încredere. Este o cremă excelentă. Aici am, pe această farfurie, un cerc unde voi monta tortul meu. Pentru început voi pune prima parte din acel aluat de biscuiți. Am aranjat frumos. O să pun din cremă 2 linguri mari, mai pun încă una mai mică și voi nivela peste tot egal. Peste cremă o să pun dulceață de piersici. O să iau dulceață și o să pun așa din loc în loc. Urmează a doua parte de aluat pe care îl voi presa cu mâna. După cum vedeți, aluatul se întinde foarte bine. Poți să-l faci cu mâna așa ca pe o foaie. Dacă doriți, faceți pe hârtie de copt, după aceea îl așezați peste. Eu voi face direct așa cu mâna. Iar acum o să pun peste cremă această compoziție de biscuiți foarte finuți pentru a nu strica crema. Apăs foarte încet pe toată suprafața fără să presez. Aranjez și deja arată foarte bine și așa. Dacă nu, îl întindeți pe hârtie de copt.
Acum pun din nou 2 linguri mari plus încă una mai mică. Voi nivela pe toată suprafața. Și așa arată a doua parte de cremă. Acum vin cu partea a treia de aluat, pe care voi face în același mod, tot așa cu mâna. Acum întind și această foaie până obțin forma dorită. Dumneavoastră până atunci, abonați-vă pe YouTube Rețete Culinare cu Miha. Foarte bune rețete avem acolo. Cine vrea să intre în comunitatea miha.de pe Facebook și acolo este invitat, totul este gratuit. Mulțumesc frumos pentru susținere. Și așa cu mâna îi dăm aceeași grosime. Deci nu este nici mai subțire, nici mai gros. Este perfect. O să pun peste cremă, din nou, așa încet, fără să deplasăm crema, așa cum am mai spus. Și este foarte bine. Miroase atât de frumos a piersici, a banane. Acum punem și un strat de cremă deasupra și o să mai las puțin pentru decor. Și o voi da pentru câteva ore la rece. Nu foarte mult. Așa arată. Îl voi da la rece și o să vedeți imediat și cum ornez eu acest tort. Rămâneți la Miha în bucătărie. Pe curând! Dragilor, tortul meu a stat pentru o oră jumate la rece, nu prea mult. Aici am crema care mi-a rămas, în care am pus o lingură de cacao, am amestecat, pentru că am vrut să dea un contrast acestei creme, și dulceața care mi-a rămas de piersici am pus-o deasupra. O să fac puțin pe margine. Și acesta este tortul Nicolaos. Nicolas, cum vreți să-i spuneți. Eu o să-i spun Nicolas. Așa arată tortul meu de astăzi. Dar vă garantez că este senzațional. Și cu cât îl lăsați în frigider peste noapte sau așa, a doua zi este și mai bun. Acum o să trec să-l ornez puțin pe margine. Așa arată tortul meu de astăzi. O să vedeți poza acestui video, cum arată tortul la final. Acum deasupra o să pun, am bomboane așa, voi pune pe deasupra din aceste bomboane. Fiecare bomboană are alt gust. O să pun așa, din loc în loc. Să pun și albă. Și acesta este tortul meu de astăzi, Nicolas. Acum o să-l dau la frigider, pentru că îl voi lăsa așa întreg până mâine. Vă doresc numai bine, până data viitoare la un nou video la fel de bun. Încercați rețeta, nu uitați să vă abonați, Rețete Culinare cu Miha, și pe Facebook în comunitatea miha.de. Numai bine, la revedere!